Bună ziua! Sunt șef Daniel van der Weken, bucătar șef belgo-francez de 12 ani în România. Astăzi vă pregătesc un rețet tradițional din sud-west din Franța care se numește cassoulet. Este un rețetă festivă pentru o masă festivă sau pot să le fac individual, nu are problemă. Am pregătit înainte, pentru că este o rețetă care are nevoie de mult timp, fasole boabe uscat. Le-am lăsat în apă 12 ore la apă rece. După că le-am lăsat 12 ore în apă, am pregătit o cratiță foarte mare, am băgat în el fasole hidratat, legume tăiat cu buțele mici așa, pras, morcov, țelina, apio, un ceapă cu cuișoare, am băgat un pic de stoc de pui și apă. 2-3 lingurițe de sos de roșii și le-am lăsat la fiert un oră jumătate, pentru că nu are nevoie să le gătesc total, pentru că rețeta va pleca la cuptor 3 ore, pentru că e foarte bine. După, am nevoie de piept de porc foarte proaspăt, coastă de porc proaspăt, carnacior și n-am găsit sosis de Toulouse, cum se numesc în Franța, dar am găsit a la Selgros, care este foarte bun, carnat moldovenesc. Este un carnat extraordinar de frumos, care are un gust de usturoi foarte bun și se le gătesc foarte facil a la Selgros. Ok? Alors, prima fază pentru rețeta. Nu uitați că dans cassoulet are nevoie de pulpă de rață confiat. Pot să le fac, dar pot să le gătesc foarte bine a la Selgros. Sunt foarte buni, calitate extraordinar și sunt foarte bine gătit. Prima, luați un tigai a la foc medie și se bagă pulpa de rață confiat peste el lângă piele, pentru că piele să facă crocantă și că rămasă grăsimi în tigai, pentru că am nevoie de el să gătesc un pic carne în el. Da? Voilà. Între timp, pregătim oala din lut pour să gătească le cassoulet, pentru că cassoulet este gătit sau de un cratiță de lut pentru masa festivă, pentru individual. Dar pentru să vă se servească direct, scot de la cuptor, direct la masă. Da. Carne se rumenească deja un pic. Voilà, piele se le ramasă crocant. În tigai va rămas un pic de grăsime pour să călzesc și să gătit carne. Pentru că tot carne va fi gătită înainte, nu foarte mult, un pic colorat. Luat piept de porc, să le rumenesc în tigai. Tot tigaiul am făcut pulpă de rață. Piept de porc rămasă cu cioric, e foarte bun. Între timp am pregătit deja vas de lut. Donc, pentru individual, pentru masa festivă, este mai bine. Voilà, quand carne nu are nevoie să le gătesc total, pentru că va rămas în vasă de lut cu fasole. Just să le colorez un pic.
Atât. Fac la fel cu carnacior și cu carnați moldovenesc. Fac un pic de gor în el pentru că să plece grăsime. E un preparat foarte simplu de făcut, dar durează un pic. Carne e rumenit. Aici nu se aruncă grăsime, dar după că tigaia este fără grăsime, adăugăm un pic de stoc de pui, pentru că acolo este mai bun pentru casule. Le deglasăm cu stoc de pui. E acum pot să montez mâncare. Adică luat un vas de lut, așezați în fund fasole gătit de 1 oră, nu mai mult. Peste el va fi tot carne, dar pulpa de rață să le tai în două. Voilà. După bag 2 bucate de carnat, 2 bucate de carne de porc, carnacior, felie de piept de porc și pulpa de rață. După deasupra se rebagă fasole. Ramasă zama de la gătire de fasole, se le adaugă cu stoc de pui, că am deglasat tigaie cu el. Voilà. Amestecat aici, foarte bine așa. Am venit cu stoc, am deglasat tigai. Se filtrează zama care a rămas de la gătire fasole. Așa. Am rămas un pic de stoc de pui. Se le amestecat tot împreună. E acum zama aici se umplă vas de lut, dar nu tot odată, pentru că mâncarea de cassoulet va pleca la cuptor aproape pentru 3 ore. Se gătesc la 150 de grade și
de 2-3 ore are nevoie de răbag un pic de zamă, pentru că la cuptor va să scadă foarte mult din cauza boabe de fasole nu sunt gătit total. Va fi gătit cu stoc și sos. Donc să bagă un pic de sos așa. Voilà. Să pregătesc un cuptor la 160 de grade. Să le pregătesc pentru 3 ore. Să le bagă la cuptor pentru 3 ore. Dar fiecare oră să le opresc și să adaug un pic de stoc cu sos, pentru că boabele de fasole se umple foarte mult și se va rămase fără zamă, dar are nevoie de un pic de zamă, pentru că sinon este foarte uscat, nu este foarte gustos. Le cassoulet toulousain este un fel de mâncare tipic de la sud-vest Franței, că se mănâncă în iarna, specific în iarna, dar de obicei se mănâncă după un match de rugby, pentru că acolo sunt foarte mulți rugbyman. E o mâncare foarte sațios, adică după el te poți să fac un chef, pentru că în Franța, ca te fac un match de rugby, există un troisième mi-temps, așa se numesc, e să fac un chef foarte mare. Cu el pot să beau un vin foarte tare, care se numesc vin Madiran. E un vin făcut cu un boabe cu foarte multă tanin. Voilà, cuptorul e gata, pot să le bag în el. Am zis mai devreme, a trecut deja 1 oră, scoat de la cuptor cassoulet, miros foarte frumos, hai de mine, acum aici va fi o mâncare foarte bună. Bag un pic de zamă peste el, nu foarte mult, așa. Cu lingurița să le așeze bine fasole, pentru că fasole care au rămas un pic fără zamă se usucă foarte tare. Cum să se umidifică bine. Așa. Voilà. Foarte bine. Aveți grijă că nu-și vă arde mâine, pentru că e foarte cald. Fac la fel cu porție mică, dar l-am văzut că nu are nevoie, pentru că este foarte multă zamă, donc aici va rămas așa, dar să așezează bine fasole, pentru că sinon va fi uscat și nu e bine. Voilà, așa. Vă bag drum pentru 1 oră. E după 1 oră refac la fel, adică termin tot zama că avem aici, din nou 1 oră, scot de la cuptor, aveți grijă, pentru că cu arborii să bag un pic de zamă, nu foarte mult, pentru că e acolo bine
zamos. Peste el se bag un pic de pesmet panko pour que se absorbe tot o grăsime que ramas peste el. E se fac o crustă foarte, foarte frumos. Voilà. La fel pentru o porție. Merg un pic de zamă peste el. Pesmet de panko să absorbă tot grăsime, că este în plus pe rețeta, cum să nu va fi grățos și nu va fi grăsime dezagreabile la gust. E să le rebag din nou pentru 1 oră. Acum, după 1 oră, se bagă la cuptor un pic mai tare, adică se le urcă la 250 de grade, pentru că pesmet deasupra va fi o crustă colorată, maronii foarte frumos, ca sous les Toulousains, et je vous souhaite un très bon appétit.